odată un bărbat și o femeie și cea mai mare dorință a lor era să aibă o casă. Nu prea mare, dar nici prea mică, nici prea înaltă și nici prea joasă. Și iată că într-o bună zi au chemat ierudele vecinii și au făcut o clacă mare. Cum crezi? Din ce se face o casă? Au luat miezul pământului, l-au amestecat cu apă de izvor, i-au adăugat haina grânelor și iată așa am apărut eu, casa. Stăpânul cel harnic și priceput a pus mâna pe gealău și m-a făcut cu niște ochi frumoși și luminoși, iar stăpâna a pus mâna pe var și m-a făcut cu o față albă și curată. Au fost la casa nouă mulți musafiri pentru botezul meu și au adus multe cadouri. Veselia cântece, hărnicia belșug, omenia prieteni, bunătatea zâmbete și a fost o zi frumoasă și fericită. Au fost niște vremuri de neuitat. Am auzit râs de copil, cântec de leagăn, primele cuvinte, am crescut un boboc de floare. Dar totul este trecător. Copilul a crescut mare, iar dragii mei stăpâni au plecat în neuitare. Dar de la o vreme am aflat că noua mea stăpână nu mai vrea să trăiască cu mine, casa părintească. Visa la o casă nouă, mai frumoasă. Și într-o bună zi am observat pe sub pereții mei niște năluci stranii care încercau să se strecoare pe neobservate. A venit sărăcia și a adus prietena ei cearta și au gonit din casă veselia, hărnicia, omenia și bunătatea. Atunci, stăpâna a hotărât să plece undeva la marginea lumii ca să câștige bani pentru o casă nouă. A venit iarna și am rămas orfană și singură. Și mi-era frig și mi-era foame și nimeni nu-mi deschidea ușa să mă întrebe ce mai fac și cum mă mai duc. Pereții mei s-au năruit, păinjenișul a acoperit ochii și eram tristă și disperată. Atunci am hotărât să scriu o scrisoare stăpânii mele, deci am chemat pe casa vecină, care avea o fetiță școlăriță, să mă ajute să o scriu. S-a dus la cea mai bună prietena mea școala și împreună am ticluit-o. Și iată, când scrisoarea era gata, am rugat porumbelul să ducă scrisoarea la marginea lumii. Așteptarea a fost lungă, dar cu prietenii mei am supraviețuit. Când ei m-au încurajat și m-au susținut, am înțeles că mai există prietenie și în zile bune și în zile grele. Mi-au povestit că nu numai eu am rămas singură, mai sunt în mahala casei care au o soartă asemănătoare cu a mea. Cu primăvara a venit porumbelul cu o veste bună. Stăpâna mea a primit scrisoarea, a citit-o și a cuprins un dor nestăvilit de casă părintească, de patrie, de neam și de momentele fericite trăite împreună. I-am porucit porții să stea de veghe zi și noapte, să-mi dea de știre când se reîntoarce. Și iată că a venit. Sufletul ei s-a reînnoit la căldura soarelui baștinii și eu din nou am devenit frumoasă, cu varul proaspăt pe față, veselă cu acoperiș nou și fericită cu musafiri și rude. Eu totdeauna am știut că acolo, printre străini, înțelegea că cel mai scump lucru în viața fiecărui om este casa, casa părintească. Casa părintească nu se vinde, nu se vinde tot ce este sfânt. Încă vin copii socolinde, nu știu că stăpânii nu mai sunt. Casa părintească nu se vinde,